Bună tuturor, eu sunt Zumi, iar astăzi ne vom juca Brawl Stars alături de Eddie, care el nu o să vorbească. Și ce să vă mai spun, mă scuzați că n-am mai postat de mult. Viziunea plăcută, like și subscribe și să începem. Bun, am intrat în match. Ne vom lupta Colt, Edgar și El Primo. Băi, stai repede. Na, era, da, nu. N-aveam cum. Poate dă Pem acum. Hai Pem. Nu, cum să dai pe lângă? Oh my god. Da, iau eu mingea. Hai, Eddie, hai. Bun. Avem primul win aici. Apropo, ne jucăm la eventul acesta, care la final să ne dea un costum pe Bonnie, foarte mișto. Legendar! Oh my god! Mi-a dat-o pe Bonnie! Oh my god! Deci da, mi-a dat-o pe Bonnie din ăsta ca să pot să... Oh my god! Da, următoarea rândă Tara, Stu și... nu mai țin minte cum îl chema pe el. I-am luat-o pe Jackie, apropo, mor. Da, eram sigură, dar vreau să mă duc așa la impresie, să-i sperii, dar aparent m-a omorât. Ne respawnăm și hai să o omorâm pe Tara, de ăștia ei, și să mergem și cred că o să dea... Surge, o să dea gol. Repede. Nu! Fugi. M-am dus direct... Oh my fucking god. Repede. Și? N-ai cum, uitați-vă cum face. Moare tu. Nu dă. Nu o să dea. Da. Oh my god. Super, hai! Cum a dat Tara, cum? Dau acum, stați așa că... Ceva n-a Colt și eu mă duc pe ei, da, o să mor. Oh my fucking god, n-aveam ce să fac, aveam 36% HP. Hai să mergem rapid, gen să omorâm acum pe Stu și poate Surge. Oh my god. Fuck. N-aveam cum, deci... Ce? Am dat? Ce? A fost? Am câștigat! 3-2 în ultimele secunde! Oh my god! Ne-a dat și pin nou! Wow! Rare de data asta. Oh my god! Am colectat! Hai să colectăm toate astea. Super rare. Luăm astea. Luăm și star drop-ul din nou. Tora rar. Bun, doamne, ce bine că am dat atunci, m-am gândit. O să luăm pe Carl de data asta și Eddie o să-l ia pe Edgar de data aceasta. Acum este volei. Volei îmi place mie foarte mult și lui Patrick. Sper că îl mai țineți minte pe Patrick, da? Poate să fac un clip cu el de Brawl Stars cu volei. Să aducem vechi, gen, Brawl Stars e un joc foarte frumos și bun, doar că e foarte uitat de lume. E foarte uitat de lume, dar Brawl Stars e foarte mișto. Trebuie să-l iau pe Mortis aici, abia ce l-am câștigat pe Mortis. Repede! Și o să ia Kid, n-avem cum. Mor, repede! N-avem. Da, o ia. Sper că e cineva la noi în bază. Da, e bine. Era bine dacă ne jucam pe Nulls, că pe Nulls aveam mai mulți brawleri, aveam pe toți. Oh my god! Soarta. Dacă mai vedeți chestia asta, deci hai să vă spun ce se întâmplă în caz că am pierdut. Ce se întâmplă în caz că vedeți pauzele astea și vedeți ceva mai avansat și vedeți că eu vorbesc tot la trecut. Eu acum înregistrez după ce am filmat clipul. Eu filmam clipul și nu se auzea. Acum eu înregistrez clipul, doar că clipul nu a fost înregistrat atunci pe moment când filmam. Da, Eddie nu poate să vorbească, că acum sunt la mine acasă. Da. Eddie, adică Eduard.
Bun, revenim la meciul ăsta. O să o ia Serge sau cine este, da, Serge. O ia Eddie, da? Moare. O iau eu. Oh my god. Stau aici și în caz că e... Hai, bă, nu, oh my god, bă! Am vrut să fac eu scheme, ce am vrut să fac? Da, nu mai fac schemele astea. Doar dacă e cineva prin preajmă. M-am blocat în stâlpul ăla vere. Să-l luăm pe Edgar? Hai să-l luăm. Mor. Ia-o! Holy shit, mamă, deci am atât de mare emoții, nu mai pot. Îmi bate inima și eu, chiar dacă nu mă joc în momentul ăsta, chiar îmi bate inima de nu mai pot. Efectiv, mor. Și acum dă-te, eu nebunesc. De ce stă Edgar aici când știu eu să apăr că sunt Mortis? Nu știu de ce, dar... 1-1. Nice. Nu știu, dar n-am luat nicio minge ca să câștigăm până acum. Du-te de aici, Bibi. Am câștigat-o și eu pe Bibi, apropo. În următorul clip poate să ne jucăm cu Bibi. O dă? Sau? Și-a luat-o? Nu, cred că e în bază cineva, că da. Fac eu o schemă aici reușesc. Jap. Nu spus că n-am mai postat de mult, că îmi pare rău. Chiar mă regăseam să mai filmez, nu mai știam, nu mai aveam idei, nu mai aveam... Da, iar am stat pe loc, doamne, ce am, nu sunt bună de nimic cu Mortis. Dar am câștigat, nu știu cum am făcut chestia asta, dar am câștigat, wow, eu chiar nu m-am stresat. Hai că am câștigat de multe ori, am pierdut doar o dată până acum. Și ne-am jucat de 4 ori, iar 4-lea win și am pierdut doar o dată, e bine. Să luăm repede astea și poate îmi schimb eu brawler și la Speedy cu Mortis, dar nu. Schimbă brawlerul sau? Cine e? Îl ia pe Brock și el să-l ia pe Mortis sau nu? Stai, chiar am luat pe Brock aici? Da, chiar am luat pe Brock și n-am filmat. Oh my god, nu mai țin minte. Am luat pe Brock și n-am filmat. Ia ăsta. De ce m-am dus în el? Deci a fost 1-1, mă scuzați că uitai să filmez, dar nu vreau gen. Nu pot să cred, al doilea lose. Nu nimic, putem să pierdem de câte ori putem, e de infinit de ori. Nu mai le iau înapoi pe Mortis. Nu-mi place. Mai bine cu Mortis, chiar dacă nu mă pricep așa de mult. Oh my god. O iau. Hai să vedem că poate facem și astăzi un clip cu Patrick sau poate nu știu, dar Ana, n-am mai postat, Ana Blonda. Vă știți pe Ana Blonda care vorbește urât, eu am zis că e urât să vorbească urât, dar nu mă ascultă cine. Okay. E treaba ei cum postează, eu nu mă bag. Am câștigat, wow, am luat un punct. Nu mă bag în treaba ei, dar i-am zis, eu doar am zis, e treaba ei, fix treaba ei. O să-i zic, poate să joacă și a Brawl Stars, poate încearcă, că ea să joacă numai Dress to Impress și nu filmează. Băi, dar mai aveam puțin, foarte puțin, oh my god. Deci, despre ce vorbeam, o să-i zic, poate o să încerce și a Brawl Stars, să joacă doar Dress to Impress, Berry Avenue și jocuri de pe, gen de pe Roblox. Când are chef, în rest se joacă numai Dress to Impress de pe Roblox, se joacă și cu mine și, da. Dar treaba ei, nu știu, o să-i zic, n-am mai postat de mult. Ce-a fost asta? Cine e animalul ăla mic? Ce-i brawlerul ăla? Că pe vremea mea nu exista brawlerul ăla. Am câștigat încă în win. Legendar din nou! Mi-a dat și asta de pășeni. Costum pe colt, oh my god. Mai avem un match de volei și după aia mai avem de dodge brawl. Dodge brawl este carațele și vânătorii. Trebuie să-i nimerești cu mingea, doar că sunt toți vânători. Și revenim în match. Vedem ce se întâmplă. Apăr eu acum mingea. Sau? O apăr. Fug de aici să las pe Edgar. Mă respawnez imediat și mergem. Am dat mingea. Și am dat-o și am luat punct.
Da, l-a omorât pe... Cum îl cheamă? Pe... Nu știu pe cine a omorât, îmi scrieți voi în comentarii la minutul ăsta. Nu ia! Easy, oh my god. Încă un meci, deci ultimul, deci următorul meci va fi de Dodge, sau nu mai știu cum era. Dodge Brawl sau? Da, Dodge Brawl. Hai vedem mapa, pe cine să-mi iau aici. Cred că o să iau, cred că... pe cine să iau? Ar merge Ems. Ar merge un Ems, da, ar merge. Dacă vreți mai încolo, o să fac clip cu Patrick de stilă brain rot sau de, nu știu, dar s-ar putea să-l postez mâine sau poimâine sau răspoi-mâine, depinde cum o să am timp să editez. Era să mă atingă mingea și uitați, aici trebuie doar să-i atingi cu mingea și mor. Poți să dai și în ei și o să-i lași la 0000 HP și o să rămână înțeperiți. Uitați, exact așa. E nou ăsta minigame-ul. Și acum dacă nimeresc pe cineva, moare. Șbang. Ați văzut? Mă scuzați că n-am mai vorbit, dar am fost foarte concentrată. Tu unde vii, mă, că n-ai nicio minge? Mori odată. Bă, da, mori! Bă, nu mai moare! Uite-ți, m-a băgat în chestia asta. Bă, vere, nu mai murea. Ce, Doamne, iartă-mă. M-am și enervat. Cum de nu mai murea? Ce s-a întâmplat? Am omorât pe Kenji. Nu știam. Nu mai am nicio minge. Să știți că acum am putea noi gen să păstrăm mingile la noi și să nu mai poată să dea cu nicio minge și noi să câștigăm că avem scorul mai mare. Dar n-are rost, n-are sens. Stăm atâta timp aici degeaba când putem să mai le dăm de 2 ori și mor. Odată. E mort, da, e mort. Am câștigat. Primul meci de Dodge Brawl. Mai avem doar 2 meciuri și vom lua costumul pe Bonnie. Vedem, acum o luăm pe Piper. Am luat acest costum foarte mișto pe ea. Are părul Ginger, acum am văzut. Am dat, nu mai știu ce minte ce am dat, n-am dat gemuri pe ea, am dat chestii de-alea, știți ce spun? Chestii de-alea colorate, nu mai țin minte. Amber, ăsta nou, care nu știu cum se numește, și fata aia nouă. Dar nu știu pe aia 2, trebuie să văd cum se cheamă. Nu vreau să iau minge sau o să plec de aici. Da, nu o să zic nimic. Dar da. Ja, oh my god, moartă. A, nu moartă, stai, o băgam în daia, dar măcar o băgam în chestia. E dar că poți să-i înțepenești după aia să dai cu mingea în ei, doar dacă ai o minge la îndemână, dacă nu, degeaba, îi înțepenești. Și acum, Amber, s-a dus, 2-2. Una a murit. Wow, ce repede a murit. Una nouă. Oh my god! Mamă, ce salvare am avut! Mamă, cât de repede m-am ferit. Și? Am mort tot ceilalți înaintea mea. Puțin. Și? Stai, ce? Ok. Și? De ce nu mor? Băi, pleacă de aici, pleacă. Oh my god. Pleacă de aici, pleacă. Mor. Omorâți-o pe fetișcania asta, pleacă de aici. Lasă-ne, hai odată, dă-i în ea, Jessie. What the fuck? Băi, mori. Ia pleacă tu de... Ia tu, mă. Duceți-o la ea în bază. Du-te, mă, deja la tine în bază, că stai de prea mult timp aici. Dați-le Amber. Încă de 3, că mai avem 7. Încă de 3 ori. Iar vii aici tu, m-ai zăpăcit. Așa. Amber.
Nice. Încă unul. Asta, fata asta. Dați o minge repede, Jessie. Hai, Eddie. Mă omor pe mine la sop. Hai, băi, fată, că oricum nu mai aveți nicio șansă. Mai sunt oricum 10 secunde. Și câștigăm, că avem scor mai mare. Dar zic așa ca idee. Câștig. În ultima secundă am și omorât-o, deci W, puncte în plus. Ne glumesc. Mai avem un singur meci și vom lua costumul pe Bonnie. Un singur meci și vom câștiga. Oh my god. Ne voi la pe Jessie, că este foarte bună. Skin-ul ăsta sau skin-ul ăsta? O să las pe ăsta. Dăm ready. Mai avem doar unul și îmi dă skin-ul pe Bonnie. Începem. Deja am nimerit pe cei care au vrut. Deja. Doamne. Hai că o să vă las un pic, nu o să mai vă zic nimic. O să vă las un pic doar să vă uitați la meci. Ok, mai avem foarte puțin și o să putem să câștigăm, să luăm costumul pe Bonnie. Ok, revenim direct cu costumul pe Bonnie luat. Și am luat costumul pe Bonnie. Ia uitați cât de drăguț și cât de fain e. Și avem și o de-asta mitic. Și o să ne dea, cred că o să ne dea un ghege sau ceva de genul. Bibi, oh my god. Deci doi brawler ne-a dat astăzi. Ne-a dat și pe Mortis. Nu. Și pe, nu mai țin minte. Deci ne-a dat costum pe Bonnie și pe Bibi, oameni buni. Vreau să upgradez pe Bibi, că de când mi-o doream atâta timp pe Bibi. Mamă. Deci, oh my god, cât de norocoasă sunt. Hai să luăm pe Bonnie. Bun, sper că v-a luat acest episod. Eu am fost Zumi. Să aveți o zi minunată ca voi, ca de obicei. Vă pup, bye!